Astăzi, fiind 2-4 septembrie, m-am gândit să fac un daily vlog. Tot să vedem dacă merge. Că n-am mai filmat de mult, n-am mai făcut de mult. Deci, sper să merge. După cum vedeți, mă aflu în mașină și ne îndreptăm acum spre Aiden, să vedem ce mai e de făcut pe acolo. Poate reușesc să filmez câteva cadre, deci ne auzim de acolo, cel mai probabil. Dacă nu, ne auzim pe Instagram, unde o să postez poze. Cel mai bine le vedeți acolo. Terminat treaba la Aiden, acum vreau cu mine puțin prin muzeu, să vedem ce cadre mai nimerim pe aici. Și dacă reușesc să nimeresc câteva cadre, dacă nu, după cum am spus mai devreme, pe Instagram mai multe poze. Nu uitați să-mi dați follow pentru mai multe. Aici e unitate militară, n-ai voie să pozezi. Video.
n-am mai filmat de ieri pentru că eram foarte obosit și pur și simplu am mai avut chef. Mi-am băgat camera la încărcat și acum am ieșit eu la soare afară și aștept pe cineva să vă duc undeva, să vedeți ceva super și da, sincer nu știu pe unde e. Dar am uitat să vă arăt ceva gustori. Dar v-am lăsat niște clipuri mai înainte, dar mai ales dulceață de prune. Dacă ați simțit gustul și mirosul prin cameră de bine ar fi, păcat. Și ce să zic, vă las aici până ajung unde vreau să vă arăt ceva și revin de acolo. Până atunci ne vedem cu poze pe Instagram și pe TikTok. Dacă mai apuc să mai filmez pe acolo ceva. Dacă am filmat ceva în arhivă, cred. Dacă nu mă întâlneam salvat acolo, dar o să le păstrez eu în timp. Că n-am mai avut timp, telefonul s-a descărcat, camera s-a descărcat, așa că m-am bucurat eu, fără telefon și cameră, măcar câteva ore, dar n-am mai filmat. Abia dacă am reușit să fac 2-3 poze, cam atât. Ce pot să spun? Și asta a fost. Am uitat să vă arăt și rutina mea de îngrijire. O nouă rutină când am plecat undeva. Dar cred că o să filmez ceva pe TikTok despre... Doamne, pe unde fi? Unde rămâsesem? Cred că o să filmez ceva despre îngrijire, nu știu dacă o să reușesc, pentru că sincer n-am chef. Și mi-am făcut-o deja de 2 zile și am uitat să filmez. Dar asta e. Cred că o să vă arăt mâine, cel mai probabil, vedem. Vă las aici și revin de unde vreau să vă duc. Ce ai, mă, iar ai început? Doamne, când vede pe cineva pe bătătură la ăștia aici în spate, începe să latre câinele. Pulpe de pui superioare 20,99 și Cristin Talan Fertet 250 de grame 14 lei. EasyBake este potrivarea perfectă și acasă și la școală. Portează de la Vodafone și ai abonament redustiv de Tonian cu net 5G nelimitat și roaming plus reducere de până la 360 de euro. Astăzi trebuie să fie din coace. Vodafone. Dar întâi asta e prima Reduce prețurile și crește urgență să pună. în Sicilia, un nuovo certificato di Sancho. Quasi dal paese del primo gente. Ana Maria Prodan, e prința la mijloc, între biletele apropiate. Am zis că vă duc într-un loc frumos. Vedeți, dacă tot. Mă întorc la camera ta. Tot. Să fie mai frumos decât să dai în lagon. Și să admir privelița pe care v-am arătat-o mai înainte, dar vă mai arăt o dată. Deci, trebuie să vă mai arăt ceva. Fiți acolo. Am fost pe când la colector, acum mă relaxez un pic. Și doar în locul de care v-am zis. Să vă mai arăt ceva.
la un pic mai târziu. Tutto che fare con la atât pentru că încă mai dormit undeva. Așa că nu poate să gândiți pentru mine. Obiectiv și poate pare mai cu o parte la mâncam pe să fie la rest. Poate pe TikTok sau poate doar să mă voi repede să fac un lucru. La toate folosesc tamponul ăsta pe care îl folosesc tu pe cap și pe corp. Îl recomand cum arăta, pe lumea arăta. Și pentru asta o să folosim acest tampon. Tipatin, o să folosesc această pastă de vin, care nu mă ajută foarte mult. Pentru că am avut aparat dentar și încă mai am terminul de la aparat. Așa că pentru a ghiră dentar, pentru a curăța foarte bine aparatul dentic folosesc această pastă de vin. Mă pare repede să fac un ultimă pe ghiră din cu ultima de învit rapid. Mă las aici, ghiră din. Gata, am terminat tuturor. Acum, dacă mă vedeți asta, înseamnă că am ieșit de la duș. Acum o să vă arăt repede ce produse folosesc pentru îngrijire facială. Și cam atât. Restul o să vedeți pe TikTok cel mai probabil. Așa că o să vă arăt repede fac procesul și revin. Dacă mă întrebați de unde filmez, am aici o oglindă sau în fi. Folosesc acest deodorant echilibrat de la Dorocycle. Pentru pastă folosesc această cremă. O găsiți în Lidl. Pe asta cred că l-am luat din Carrefour, nu mai știu. Mă mai arăt odată tamponul de duș, de cap, eu folosesc și la duș pe ăsta. De ce nu? Pe eroție. De fapt, burete. Și e cam atât. Pasta de din. Asta mă ajută foarte mult, eu vi le recomand pe toate. Sincer. Iar o periuță de din rol. În fine. Mi-au căzut toate pe jos. Asta e. Și le las aici. Și să-mi aranjez repede perul, folosesc peria asta care am găsit-o în Lidl. Și cam atât. Și ținutele pentru astăzi. Poate vă întrebați de ce, dacă sunt dezbrăcat, nu sunt. Pentru că filmez în pantaloni de pijama. Asta care te zice că sunt dezbrăcat. Ținuta de astăzi nu o să fie mare lucru. Am arătat pantaloni de pijama, asta e bluza de pijama în fil. O să fac repede un outfit. Și cam atât. Ținuta pentru azi.
această bluză gri și unde mi-am pus și pantaloni negri. Mă țin de cald, sunt foarte răcos, deci și peste negri. Sau albastru, nu știu. Cam atât. Fac repede rutina de îngrijire și revin Madridul. Poate vă gândiți dacă am luat micul dejun, l-am luat. O să vedeți mai multe poze pe Instagram, că n-am mai uitat să filmez nimic. O să vă spun și mai târziu de ce n-am mai filmat și de ce. Oricum, vă las aici, fac repede rutina de îngrijire și revin un pic mai târziu.